Bună, dragilor! Sunt Petru Octavian Cergău și astăzi continuăm seria prezentării marilor savanți ai lumii. Așa cum spuneam și în edițiile anterioare, sursa de informare pentru prezentarea savanților este cartea 100 cei mai mari savanți ai lumii, scrisă de John Simons și editată de editura Lider. Astăzi vom vorbi despre alți doi savanți renumiți ai lumii, Galileo Galilei și Johannes Kepler. Galileo Galilei și noua știință, 1564-1642, anii între care a trăit Galileo Galilei. El rămâne una dintre cele mai fascinante personalități din perioada de început a științei, ale cărui viață și operă au inspirat o multitudine de istorii și critici. Realizările lui Galileo Galilei sunt multiple. A elaborat una dintre primele descrieri ale mecanicii clasice, iar observațiile pe care le-a făcut pe bolta cerească, cu ajutorul telescopului, au constituit piatra de temelie a astronomiei fizice. Dar poate cel mai important este faptul că Galilei a întruchipat noua perspectivă științifică. Prin retorica sa, susținută prin raționamente matematice, Galilei a contribuit la statornicirea modelului heliocentric al sistemului solar ca o revoluție în știință. Pe deplin conștient de implicațiile filozofice ale noilor sale descoperiri, el a devenit o figură proeminentă, constituind un permanent motiv de iritare pentru autoritățile bisericii catolice. Controversele legate de natura spiritului investigației științifice galileene nu au diminuat cu nimic uriașa influența savantului din perspectivă istorică. Galileo Galilei s-a născut la Pisa pe data de 15 februarie 1564, în casa tatălui său, Vincenzio Galilei, muzician și neguțător, și a Giuliei Amanati. În perioada copilăriei lui Galilei, familia sa, relativ modestă, s-a mutat la Florența și aici viitorul om de știință a urmat cursurile unei școli iezuite mănăstirești, iar după ce a devenit novice la vârsta de 15 ani, tatălui l-a obligat să abandoneze studiul. În 1581 a intrat la Universitatea din Pisa, cu intenția de a se dedica medicinei, dar nu i-a plăcut și și-a dobândit reputația de certereț. Curând, interesul lui s-a îndreptat spre matematică și după ce a părăsit universitatea în 1585, fără diplomă, a revenit la Florența pentru a ocupa un post de profesor. În 1592, după moartea tatălui său, s-a mutat la Padova, unde a continuat să predea și a inventat, printre alte lucruri, o busolă militară. Cea mai importantă dintre operele de început ale lui Galilei, De Motu, are ca obiect dinamica mișcării și reflectă scepticismul său cu privire la supremația care se clătina deja principiilor științei scolastice. În viziunea lui Aristotel, un obiect în mișcare are nevoie în permanență de un factor de mișcare. De exemplu, o bilă este propulsată de aerul care o împinge de la spate. Acesta a fost un punct vulnerabil al fizicii aristotelice, care i-a reținut atenția lui Galilei. După toate probabilitățile, el a fost influențat de inginerii specializați în balistică, dintre care unii observaseră că un glonț în mișcare poate fi atras în jos spre pământ. Galilei a sesizat importanța acestor observații. Experimentând de unul singur cu o bilă care se rostogolea și cădea de pe masă, Galilei a descoperit o lege cu caracter general. Proiectilele cad după o traiectorie curbă. Și, ca profesor de matematică puternic influențat de Arhimede, el a sintetizat această descoperire într-o formulă matematică simplă, enunțată pentru prima dată într-o scrisoare datată 1604. Greșelile din calculele lui Galilei au dat naștere multor speculații pentru filozofii științei cu privire la genul de raționament pe care acesta intenționa să-l aplice. Anul 1609 marchează o nouă și importantă fază în cariera lui Galilei, deoarece atunci a aflat de inventarea telescopului și a construit propriul model de telescop care aducea obiectele de 1000 de ori mai aproape, decât ar fi fost văzute cu ochiul liber. A îndreptat instrumentul spre lună. În conformitate cu vechea știință a cosmosului, corpurile cerești aveau o formă perfectă. În schimb, Galilei a constatat că satelitul natural al Pământului avea o suprafață neregulată. A văzut vârfuri muntoase și văi și i s-a părut că zărește și niște mări. Studiind în continuare bolta cerească, el a descoperit o cale lactee care consta dintr-o multitudine de stele. O foarte mare diferență față de cerul de odinioară al astronomiei ptolemeice. Într-adevăr, publicarea în 1610 a lucrării Siderus Nunicus, Mesagerul stelar, a stârnit senzație, iar istoricul Raveț
a spus despre această carte că este probabil cea mai importantă lucrare clasică de popularizare a științei și totodată o capodoperă de propagandă subtilă în favoarea sistemului heliocentric. Pretutindeni, învățații cumpărau și citeau Mesagerul Stelar și în decurs de 5 ani a apărut chiar și o ediție în limba chineză, tradusă de un iezuit. Probabil că cea mai incitantă și remarcabilă dintre descoperirile lui Galilei a constituit o rotire în jurul lui Jupiter a 4 obiecte care schimbau poziția de la o noapte la alta. Pentru Galilei, acestea erau fără doar și poate niște sateliți și aminteau de schema lui Copernicus în miniatură. Succesul cărții Mesagerul Stelar l-a purtat pe Galilei pe calea altor descoperiri, dar și pe traiectoria coliziunii cu Biserica Catolică. Totuși, mai întâi de toate devenise un om faimos și audiența pe care papa i-a acordat în 1611 s-a desfășurat într-o atmosferă prietenoasă și încurajatoare. Curând, Galilei și-a asigurat protecția unui patron puternic, un fost student de-al său, Cosimo al II-lea, marele duce al Toscanei, care l-a numit principalul său matematician și filozof. În 1612, discursul despre corpurile plutitoare a lui Galilei a pus bazele hidrostaticii, iar în anul următor au apărut o serie de scrisori în care acesta își prezenta observațiile asupra petelor solare. Aici Galilei și-a manifestat explicit acordul cu Copernicus și a formulat pentru prima dată principiul inerției. Însă din acest moment, Galilei stârnise mânia autorităților clericale și în 1616, când a vizitat Roma, a fost avertizat să nu predea teoria heliocentrică a lui Copernicus, împotriva căreia tocmai se emisese un decret oficial. Cu toate acestea, Galilei nu a fost acuzat de erezie, ceea ce l-a determinat să evalueze optimist situația. Dovezile istorice au stârnit multe controverse. În 1623, când a publicat Verificatorul, o polemică privind natura cometelor, Galilei a dedicat lucrarea lui Urban al VIII-lea, noul papă care înainte, pe vremea când se numea Maffeo Barberini, se numărase printre primii săi susținători. Galilei spera în suspendarea deciziei din 1616, dar după moartea patronului său, Cosimo al II-lea, Galilei devenise mai vulnerabil ca oricând. Totodată, a primit mesaje ambigue de la vechiul său prieten care în noua sa calitate de papă era mai preocupat de aspectele militare decât de progresul științei. Cu toate acestea, obținând permisiunea de a aborda problema sistemelor planetare atât timp cât ajungea la concluzii corecte, Galilei a scris Dialog privind cele două sisteme planetare principale, publicat în 1632. În această lucrare, o capodoperă a științei, se observă cu ușurință puternică asemănarea lui Galilei cu tatăl său, autor al unui dialog despre muzica antică și modernă. Din punct de vedere psihologic, acest lucru l-a împiedicat pe Galilei să-și dea seama de gravitatea demersului său. Dialogul a repurtat un mare succes atunci când a văzut lumina tiparului, în martie 1633, dar în decurs de 6 luni Inchiziția a intervenit, interzicând răspândirea cărții. Cartea a fost interzisă, iar Galilei a fost din nou convocat la Roma și practic întemnițat. Celebra audiența lui Galilei la Papa Urban al VIII-lea și torturarea sa de către Inchiziție au făcut obiectul la numeroase discuții purtate de-a lungul anilor. Acuzația principală era legată de nesupunerea lui Galilei față de avertismentele din 1616. I s-a reproșat adesea că nu a dat dovadă de suficient curaj. La drept vorbind, el se afla în postura unui prizonier politic, bătrân și bolnav, amenințat literalmente cu tortura într-o epocă în care ereticii erau de regulă arși pe rug. În cele din urmă, biserica a interzis dialogurile, arzând exemplarele rămase, l-a disgrațiat pe Galilei în cadrul unui măreț spectacol public și a refuzat să facă din el un martir. A fost întemnițat în condiții totuși acceptabile. Faptul că această condamnare a bisericii nu a reușit să-l distrugă, constituie o mărturie a tăriei de caracter a lui Galilei. Lucrarea Discurs privind două noi științe, publicată la Londra în 1634, relua niște experiențe mai vechi și comenta proprietățile solidelor și mișcarea corpurilor și proiectilelor în cădere liberă. În 1637, Galilei a făcut ultima sa descoperire științifică, mișcarea lunii în zigzag. Deși dialogurile fuseseră interzise, cartea a devenit curând cunoscută în toată Europa protestantă. Galilei a fost vizitat de poetul John Milton și de filologul Thomas Hobbes, iar ultimele sale scrisori, în care își declară de adeziune la fizica aristoteliană, pot fi considerate ironice.
Spre sfârșitul vieții, Galilei a orbit, probabil din cauza cataractei, și a murit la 9 ianuarie 1642. La 3 secole și jumătate de la moartea lui Galileo Galilei, Papa Ioan Paul al II-lea, care a fost înainte arhiepiscop de Cracovia, obișnuind să se autointituleze canonicul copernician, a recunoscut în numele Bisericii Catolice că Galilei a fost nedreptățit. Această recunoaștere, făcută în 1992, pare să fie avut unele dedesubturi legate de relațiile cu publicul. Evenimentul a fost salutat printr-un titlu sarcastic în New York Times. După 350 de ani, Vaticanul spune că Galilei a avut dreptate. Se mișcă, epur si muove. La 3 ani mai devreme, în octombrie 1989, sonda spațială Galileo a fost lansată de pe naveta spațială Atlantis. În 1995, sonda spațială Galileo a ajuns la Jupiter, planetă ai cărei 4 sateliți naturali fuseseră observați pentru prima oară de Galilei în urmă cu 385 de ani. Galileo Galilei a fost o mare personalitate de tranziție în istoria științei, a cărui operă l-a inspirat pe Isaac Newton. Cu toate acestea, natura influenței lui Galilei a stârnit numeroase controverse în ultima jumătate de secol. În 1939, Alexandre Poiré a descris marea importanță a lui Galilei pentru știință ca fiind în principal de natură conceptuală și filozofică, minimalizând latura experimentală a activității sale. Aceasta a declanșat un interes considerabil, determinându-l pe eruditul Stillman Drake să facă o reevaluare minuțioasă a însemnărilor și manuscriselor lui Galilei. Drake a ajuns la concluzia că descrierea coerentă lăsată de Galilei îl impune drept un om de știință modern. În orice caz, Galileo rămâne, alături de Johannes Kepler, cea mai importantă personalitate implicată în revoluția științifică de dinainte de Newton. Următorul savant despre care vom povesti în continuare este Johannes Kepler și vom face în referire în special la conceptele pe care el le-a dezvoltat privind mișcarea planetelor. Johannes Kepler a trăit între anii 1571 și 1630, a elaborat legile mișcării planetare și a pus bazele mecanicii cerești. El este personalitatea centrală a revoluției din astronomie, care a avut loc la începutul secolului al XVII-lea, când teoria heliocentrică avansată de Copernicus cu o jumătate de secol în urmă a fost susținută de descoperirile și argumentația lui Galilei. Deși era un om profund evlavios și dornic să-l preamărească pe Dumnezeu în astronomie, fiind în plus și un luteran care a trăit în perioada Reformei și o contra-reformei, atașamentul său mistic față de armonia a fost contrabalansat de devotamentul față de observația științifică. Astfel, Kepler a renunțat la ipotezele neproductive și și-a canalizat eforturile în direcția descoperirii legilor matematice. I-am confirmat veridicitatea, scria el despre sistemul solar așa cum îl vedea, și îi admir frumusețea cu o nețărmuită și răscolitoare încântare. Johannes Kepler s-a născut în Weil, un oraș din fostul stat german Württemberg, la 27 decembrie 1571. Tatălui a fost un soldat cu o personalitate excentrică. În schimb, Kepler avea să fie un copil bolnăvicios și un adult ipohondru. A urmat cursurile universității din Tübingen, unde a fost studentul lui Michael Mestlin, un adept convins al sistemului copernician. Inițial, Kepler voia să devină teolog, dar după ce a absolvit în 1591, a acceptat un post de profesor la Graz, un oraș din statul Stiria, din cadrul Imperiului Austriac. Nu s-a remarcat în mod special prin calitățile sale de profesor de matematică și morală și a avut puțini elevi și a petrecut timpul liber alcătuind horoscoape, credea în astrologie, dar fără fervoare și studiind astronomia. În 1597, Kepler a publicat lucrarea Mysterium Cosmographicum, în care împărtășea viziunea coperniciană a universului heliocentric. De remarcat că Johannes Kepler a adaptat ideile pitagoreice la noțiunea de univers centrat în jurul Soarelui, recunoscând statutul ontologic pe care grecii antici îl acordau matematicii. Totul se reduce la numere. Se crede că ar fi spus Pitagora. Kepler a încercat să demonstreze că orbitele celor 6 planete cunoscute erau definite prin 5 corpuri solide geometrice, pe care le descoperiseră grecii antici. De exemplu, în interiorul
interiorul sferei celeste a lui Saturn se afla un cub, în interiorul sferei lui Mercur un octaedru. Nu este de surprinzător faptul că Galilei, căruia Kepler i-a trimis cartea, i-a răspuns pe un ton amical, dar ponderat. În 1600, pentru a evita posibilele persecuții pe care le-ar fi avut de suferit ca luteran în timpul contra-reformei, Kepler s-a mutat de la Graz la Praga. Acolo unde s-a mutat la Praga, a lucrat pentru o scurtă perioadă de timp ca asistent al marelui astronom danez Tycho Brahe. De bună seamă că relația dintre cei doi bărbați a fost dificilă, deoarece Brahe, sau cum zic englezii Bra, spera ca măsurătorile astronomice pe care le adunase muncind o viață întreagă și pe care și le păzea cu străjnicie să-i confirme propriul sistem al Universului. Totuși, după moartea lui Brahe, survenită în cursul anului următor, Kepler a moștenit acest volum considerabil de observații, inclusiv unele date remarcabile despre Marte. Folosind informațiile respective și împărtășind respectul lui Brahe pentru rigurozitate, Kepler a realizat cele mai importante descoperiri ale sale în următorii ani. Desprinderea lui Kepler de astronomia tradițională a fost marcată de invocarea conceptului de forță și de formularea unor legi menite să explice mișcarea planetelor. Până la Copernicus, inclusiv el, astronomia nu operase cu un asemenea concept și în esență se ocupase de prezicerea sosirilor și plecărilor planetelor. Observând că orbita lui Marte nu se potrivește nici cu schema ptolemeică, nici cu cea coperniciană, Kepler a renunțat în cele din urmă la un concept împărtășit de ambele scheme, certitudinea filozofică transmisă din antichitate, potrivit căreia orbitele erau perfect circulare. În același timp, el a renunțat la supoziția că planetele se deplasează cu viteze uniforme. Din informațiile pe care le deținea reieșea că toate planetele se mișcă mai repede atunci când se apropie de Soare și mai lent pe măsură ce se îndepărtează de astrul central. Din încercări repetate, el a descoperit legea care guvernează această mișcare. O linie imaginară, vectorul rază, care unește Soarele cu planeta mătură, arii egale în intervale de timp egale. Aceasta este cea de-a doua lege a lui Kepler. După ce a descoperit a doua lege din structura coperniciană, mai rămânea de clarificat adevărata forma orbitelor planetare. În cele din urmă, Kepler a ajuns să-și dea seama de avantajele elipsei, o formă geometrică pe care o cunoscuseră și anticii. A confirmat predicțiile cu o mare precizie și a devenit prima lege a lui Kepler. Orbitele planetelor sunt eliptice, cu Soarele plasat într-unul dintre focare. Primele două legi ale lui Kepler au fost formulate în Astronomia Nova, publicată în 1609. La fel ca și Galilei, deși nu descoperise legea universală a gravitației, se apropiase foarte mult de acesta și de această lege. Era conștient de forța care acționează între corpurile planetare și care este direct proporțională cu masa acestora, dar a sugerat că ar fi de natură magnetică, o intuiție uriașă pentru acele timpuri. Totuși, semnificația esențială a lucrării Astronomia Nova rezidă în reorientarea scopului și a metodelor din astronomie. Geometria celestă a fost subordonată unei noi fizici cerești, care funcționa după legi ce puteau fi descoperite și înțelese. În 1619, când a fost publicată lucrarea Harmonice Mundi, Armonia Lumii, Kepler o considera capodopera sa. Plină de ilustrații și de exemple muzicale, merită menționat faptul că fiecarei planete îi fusese atribuită o gamă de sunete. Harmonice Mundi este pe alocuri o lucrare delirantă în care Kepler susține că noțiunile de matematică oferă un mijloc de cunoaștere a Universului, iar omenirea poate împărtăși cu Dumnezeu această viziune asupra lumii. Chiar dacă este de multe ori mistică, lucrarea include o descoperire științifică fundamentală, a treia lege a lui Kepler privind mișcarea planetelor. Pătratul timpului necesar unei planete să înconjoare complet Soarele este proporțional cu cubul distanței sale medii față de Soare. Aceasta permite calcularea distanțelor dintre planete și Soare în diferite poziții ale acestora pe orbite. Un calcul extraordinar pentru anul 1619. În afara lucrărilor de astronomie, Kepler a elaborat importante tratate de optică. Cartea sa, Epitome Astronomie, Astronomia Coperniciană, în rezumat, a fost publicată între anii 1619 și 1621 și în scurt timp avea să fie inclusă pe lista cărților interzise de Biserica Catolică. În 1627, el a publicat o clasificare a stelelor cunoscute, așa numitele tabele rudolfine, bazate pe observațiile lui Tycho Brahe. Tabelele au fost folosite după aceea timp de secole. Kepler nu a dus o viață chiar ușoară. Merită menționat faptul, printre altele, că soția și copiii
copilul i-au murit și de asemenea faptul că mama a fost acuzată de vrăjitorie și supusă numeroaselor persecuții. În 1620, în vârstă de 74 de ani, a fost arestată într-o noapte și dusă de acasă ascunsă într-un șifonier. Ulterior, mama sa avea să fie amenințată că va fi trasă pe roată înainte de a fi eliberată. A murit în 1622 după numeroase persecuții și chinuri psihologice. În mod straniu, s-ar putea ca o parte din chinurile mamei sale să fi fost provocate chiar de către Kepler, prin scrierea unui manuscris în jurul anului 1610, în care susținea că mama sa s-ar fi aflat în legătură cu demonii de pe lună. Se presupune că acest incident a stat la baza lucrării sale postume Somnium, Visul, o minunată alegorie, având parțial și un caracter autobiografic. Kepler își imaginează o călătorie până la lună, care se dovedește a nu fi o utopie, ci o lume de coșmar, pârjolită în unele locuri, înghețată în altele, locuită de o specie de șerpi uriași, unii cu aripi, alții cu târători. Somnium certifică fecunditatea imaginației științifice a lui Kepler, precum și conflictele intelectuale în care s-a lăsat antrenat. Kepler este o personalitate centrală și în același timp contradictorie a istoriei științei. A fost un credincios devotat și în același sens scria: eu iau religia în serios, nu mă joc cu ea. Cu toate acestea, opera sa a avut un rezultat și ca rezultat subminarea autorității seculare a bisericii, fie ea catolică sau protestantă. Albert Einstein scria despre el: Kepler a fost unul dintre acei puțini oameni care s-au dovedit pur și simplu incapabili să facă altceva decât să-și apere cu străjnicie convingerile în toate domeniile, elogiindu-l astfel pe Kepler, pe omul care s-a eliberat de tradițiile intelectuale în care s-a născut. Aceasta însemna nu numai tradiția religioasă, bazată pe autoritatea bisericii în acea perioadă, dar și conceptele generale privind natura și caracterul limitat al acțiunii în cadrul universului și al sferei umane, precum și ideile de importanță relativă ale gândirii și experienței în domeniul științelor, încheia Albert Einstein. Kepler rămâne una dintre cele mai mari personalități ale științei, cu o contribuție enormă în domeniul astronomiei.